Bun găsit! Oamenii susțin că sunt împotriva legalizării căsătoriilor între persoanele de același sex, care ar putea deveni o realitate în mai multe țări din Uniunea Europeană. În urmă cu puțin timp, protestatarii au plecat din Piața Victoriei, pe Calea Victoriei, Splaiul Independenței și vor merge până la Patriarhia Română. Cei care participă la acest marș, la Marșul pentru Normalitate, își exprimă dezacordul față de promovarea excesivă a homosexualității, în contextul în care un transexual a câștigat concursul Eurovision, iar minoritățile sexuale ar încerca să impună în toate țările Uniunii Europene legalizarea căsătoriilor între persoanele de același sex. Mai mult, manifestanții sunt deranjați că în capitală va avea loc în această după-amiază, cea de-a 11-a ediție a Marșului Diversității. Reprezentanții organizației Noua Dreaptă susțin că astfel de parade, cum este cea a diversității, au un caracter provocator, obscen, antisocial și aduc atingere. Marșul este supravegheat îndeaproape de mai mulți jandarmi, de 10 deja asigură ordinea protecției a participanților. Mai mult decât atât, poliția rutieră a restricționat traficul acest traseu și îi îndrumă să folosească rutele ocolitoare. Noua Dreaptă organizează a 10-a ediție a Marșului pentru Normalitate, împotriva căsătorilor homosexuale și adopțiilor de copii de către cuplurile de homosexuali și, nu în ultimul rând, împotriva raportului Lunacek, raport adoptat în Parlamentul European în luna februarie și care transformă această minoritate într-o minoritate privilegiată în cadrul Uniunii Europene. Pentru orice creștin botezat, căsătoria este uniunea liber consimțită dintre un bărbat și o femeie. Participanții s-au adunat în Piața Victoriei din capitală, de unde vor porni spre Patriarhia Română. Suntem aici pentru a sprijini valorile familiei tradiționale românești, formate dintr un bărbat și o femeie, lucru pe care îl considerăm cel mai normal lucru care se poate întâmpla. Suntem pentru normalitate, deci, împotriva căsătoriilor și relațiilor de tip homosexual în public. Un copil normal trebuie să aibă o mamă și un tată. Două mame, doi tați, s-ar putea să-l afecteze din punct de vedere psihic. Părerea mea este că n-ar trebui să promovăm asemenea parade.